Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în pești. Haideți să vedem ce ne aduce luna aprilie în nastre, dar și în tarot. Pe data de 3 aprilie, Mercur se va muta în Taur, în casa voastră a treia. Mercur este planeta intelectului, a gândirii, a comunicării, a tranzacțiilor și a comerțului, dar și a călătorilor pe distanțe scurte. Taurul este un semn fix de pământ. Este semnul căruia îi plac confortul și siguranța. Casa a treia este o casă a comunicării, a studiilor, a relației cu frații, cu verii primari, cu cercul vostru apropiat de prieteni, cu comunitatea voastră sau cu vecinii. Drept urmare, aici, planeta gândirii într-un semn de pământ cere strategie, să gândim eficient și sistematic, să ne gândim și la aceste aspecte importante din viața noastră. Oare care este relația în acest moment cu frații voștri, cu familia voastră, cu cercul vostru de prieteni și ce doriți să faceți acolo? Unde trebuie să comunicați ceva sau ce trebuie să schimbați la nivel de comunicare pentru a deveni mai eficientă, mai ancorată în planul material? Mercur în Taur și ia timp în toate cele și răgaz să cugete pe îndelete acțiunile, lucrurile pe care dorește să le facă. Mergem mai departe și pe data de 6 aprilie va avea loc la 16 grade balanță luna plină în casa voastră a 8-a. Luna plină înseamnă eliberare, curățare, apogeul unei situații, o manifestare, o conștientizare, iar casa 8-a vorbește despre intimitate, despre mister, despre subiecte tabu, despre sexualitate, despre banii altora, banii pe care îi puteți face prin partenerii voștri sau partenerul vostru. Este o casă a puterii și a siguranței, aparține arhetipului Scorpion cu stăpân Pluto. Balanța este semnul diplomației, semnul relațiilor și al parteneriatelor de lungă durată. Această conjunctură astrală aprinde reflectorul și ne aduce în prim plan relațiile și intimitatea sau taxele și impozitele, care este relația noastră cu instituțiile de stat. Oare ce anume trebuie să încetăm să facem sau ce anume este scadent astăzi? Ce tipar avem aici pe care îl urmăm inconștient? Această lună plină vine cu nevoia de a înceta ceva, de a deveni conștienți în relații, la nivel de putere și să înțelegem sau să realizăm poate că ne dăm puterea sau că ne simțim neputincioși, drept urmare să facem ceva în această privință. Pe 11 aprilie, Venus, zeița banilor și a frumuseții, se mută în Gemeni, în casa voastră a patra. Casa a patra este o casă karmică a începutului și a sfârșitului. Este casa în care voi locuiți, este neamul din care ne tragem, originea noastră. Venus este planeta banilor și a frumuseții, iar Gemenii sunt comunicarea, intelectul, comerțul, tranzacțiile. Veți avea acum putere magnetică în casa voastră. S-ar putea să vă vină idei noi de reamenajare, de îmbunătățire. Sau s-ar putea să aveți ceva planuri unde va trebui să alocați o sumă frumușică de bani pentru a le duce la bun sfârșit. Puteți fi atenți să nu cheltuiți mai mult decât ați planificat. Simțiți nevoia să faceți din casa voastră un mediu sigur și confortabil. Inclusiv pot apărea aici discuții despre vânzare, cumpărare, mutare în alt oraș, nu din țară neapărat, schimbare de domiciliu. O grămadă de lucruri pot apărea despre care este bine să fiți informați. Pe data de 20 aprilie va avea loc evenimentul de lună nouă sau eclipsa de soare din Berbec, cea de-a doua din acest semn, dar de această dată va avea loc la 29 de grade Berbec, în casa voastră a doua, în casa banilor. Berbecul este pionierul, iar luna nouă înseamnă inițiativă, să începem ceva, curaj. Este un moment unic în spațiu și în timp să porniți la drum, să vă recăpătați independența financiară pentru unii dintre voi sau să deveniți independenți financiar. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca acum din casa voastră să vă dați seama că vreți să vă educați în acest domeniu financiar.
să faceți niște schimbări, să învățați cum să puneți bani deoparte sau cum să îi investiți pentru a-i multiplica. Berbecul înseamnă curaj și un nou început, pentru că undeva cam acum 18 ani am mai avut aceeași temă pentru noi, ceasul cosmic. Putem relua și de această dată chiar putem produce o schimbare benefică în viața noastră. La câteva ore după eclipsa de soare din Berbec, soarele va intra în semnul Taurului și va oferi mult mai multă vitalitate în casa a treia, să fim stăpâni pe ce spunem, pe ce asimilăm ca informație, pe studii, pe documentare, pe a ne extinde, pe a evolua. Iar pe 21 aprilie, Mercur își începe retrogradarea tot aici, în casa voastră a treia, la 15 grade. 15 este cifra diavolului în tarot, adică ceva toxic. Poate îmi încarc auzul zi de zi cu lucruri care nu-mi servesc. Poate nu am o relație neapărat bună cu neamul meu, cu vecinii mei, cu comunitatea mea și aud fel și fel de lucruri. Sau trebuie să ascult fel și fel de lucruri. Mă pot acum elibera. Pentru că Mercur retrograd înseamnă reevaluare. Revizuiesc niște lucruri importante sau fac niște planuri de concediu, dar poate prima dată când le-am luat în calcul, am omis niște lucruri esențiale. Astrologic vorbind, cam despre asta este vorba. Îl mai aveți pe Marte în Rac, în casa a 5-a, care este casa creativității, a romanțelor, a idilelor și a copiilor. Este un arhetip al acțiunii, iar Racul este un arhetip emoțional. S-ar putea ceva ce are legătură cu copiii voștri, mai ales cu primul născut, să vă scoată puțin din fire, să vă enervați ușor sau să vedeți că ai voștri copii, mai ales primul născut, are nevoie emoțional să îl sprijiniți sau să o sprijiniți. De asemenea, dacă sunteți la început de drum, aveți parte de o romanță, o idilă cu cineva, s-ar putea să fiți un pic emoțional, să vreți ca lucrurile să meargă mai rapid, mai iute, însă ele să meargă un pas înainte și 3 înapoi, pentru că vorbim despre arhetipul Racului. Dați-vă timp și tratați-vă cu iubire voi pe voi înșivă. La baza citirii, mesajul pentru pești este următorul. 4. Oglindă. Tratează-ți corpul ca pe un templu. Foarte mulți dintre voi, posibil acum prin intermediul casei a 4-a, să faceți ceva, să vă dați seama că vă asemănați foarte mult cu neamul vostru, cu familia voastră și să aveți prilejul pe parcursul lunii aprilie să întrerupeți acel circuit sau acea asemănare dacă vouă nu vă mai convine. Poate la nivel de stabilitate, pentru că 4 este o cifra stabilității și cu Venus acolo, mai ales cu semnul Gemenilor, care este destul de oscilant pentru că este o energie mutabilă de aer, să vă dați seama că ați făcut fel și fel de lucruri de-a lungul timpului și că în sfârșit este timpul să vă așezați, să vă stabilizați, sau poate de-a lungul timpului ați trăit când aici, când colo, ați făcut foarte multe drumuri între case, între domicilii, sau ați făcut foarte multe delegații, ați avut parte de foarte multe delegații și ați stat foarte puțin pe acasă, sau poate ați avut drumuri de făcut pentru serviciu, delegații și casa voastră era ca un fel de hotel. Ei, iată că de această dată voi veți străluci în casa voastră, vă veți oglindi în casa voastră, veți avea această puternică nevoie de a face curățenie în casă, să arate totul impecabil, pentru că, sub o formă sau alta, mediul vostru înconjurător și mai ales casa voastră vă reflectă pe voi. Știți că dacă la noi în suflet nu este curățenie și la noi în casă este dezordine. Este un lucru verificat și bine știut. Pe de altă parte, văd că nu vă doriți să semănați cu cineva sau că puteți acum, dacă vedeți exemplul celorlalți din neamul vostru și nu vă place, să schimbați acest lucru. Mergem mai departe cu dimineața, din nou 40, din nou despre casă este vorba și semnul pești, iată, fix pe voi vă avem și stele. Doriți să
faceți ceva care să vindece casa, casa, familia, relația, neamul, sau să vă vindecați voi pe voi înșivă, pentru că aveți nevoie de mai multă încredere în voi, dar și de confort sau și de odihnă. Este bine să luați în calcul și aceste lucruri. Mai multă odihnă, mai multă stabilitate, mai multă consecvență în ceea ce porniți, în rutina voastră. Sabia, numărul 7, și să faci o schimbare. Să faci o schimbare la nivel de comunicare, respectiv Mercur în Taur în casa a 3-a, care are legătură cu relațiile voastre, cu soțul, soția, cu omul alături de care trăiți și poate nu sunteți căsătoriți. Deci o schimbare de lungă durată poate apărea pe parcursul lunii aprilie pentru voi, care implică echilibru, care implică foarte multă claritate, care implică foarte mult adevăr. Posibil să implementați noi reguli în casă sau o nouă rutină sau să se producă niște schimbări atât în planul fizic cât și emoțional în casa voastră. Vor apărea schimbări. Poate voi veți fi acum sinceri cu cineva care până acum a fost menajat sau poate cineva vă dezvăluie acum ceva, un lucru pe care voi doreați să îl știți de foarte mult timp, care are legătură cu casa și familia și relația și de acum înainte se va produce o schimbare care să vă ajute. Să te scoți pe tine la o întâlnire și aici este un fel de așteptare, un fel de gazdă, un fel de paznicul casei, ceva de genul acesta. Voi așteptați niște vești, veți descoperi ceva ce are legătură cu casa voastră. Fie doriți să faceți o tranzacție, v-am spus să vindeți, să cumpărați ceva și descoperiți ceva ce are legătură cu actele. Fie reușiți să faceți o tranzacție și în sfârșit sunteți fericiți. Aici văd o casă pe pământ. Aici văd o recăpătare a energiei vitale, pentru că acest personaj este desculț și culoarea portocaliu și galben de aici îmi spun că îmi recapăt încrederea în mine, îmi recapăt dragul de a sta în casa mea sau în sfârșit sunt în casa mea și primesc vești. Așteptați pe cineva aici. Poate această așteptare ia sfârșit, pentru că în casa 8-a se iau niște decizii importante, profunde. Este casa relațiilor profunde, nu superficiale. La nivel de intimitate faceți o schimbare. Speranță și Narcisa, semnul Taurului și numărul 38 sau 12 sau 3. Iată casa a 3-a. Speranța. Faceți niște schimbări, fie faceți călătorii, fie vă mutați împreună cu familia, fie vă mutați de la familie, fie vă schimbați casa, cumpărați alta nouă, fie vreți acum, în acest moment, luați o hotărâre, pentru că avem și eclipsa și luna plină, să curățați toate lucrurile toxice care au avut legătură cu casa și familia voastră și să o luați de la început. Să vedem ce ne spune și tarotul. Pentru pești, aprilie. La nivel de relație, avem puterea, 4 de cupe, 5 de cupe, 9 de cupe. Wow, ce frumos! La nivel de relație este vorba doar despre voi înșivă, care vă doriți o relație sigură și în intimitate, și emoțional, și fizic, și la nivel de rutină. 4 de cupe spune, nu sunt mulțumit de relația mea, mă uit la omul de lângă mine, dar nu sunt în totalitate mulțumit.
Însă, avem aici speranța că pot schimba lucrurile care nu funcționează în viața mea, în relația mea, în casa mea și că pot obține prin 9 de cupe și puterea absolut tot ceea ce îmi doresc. Luna aceasta va fi mai mult despre voi decât despre ceilalți. Venus în Gemeni spune, poți avea parte de absolut tot ceea ce îți dorești. 9 de cupe spune, da, ți se pot îndeplini dorințele, ai puterea să duci la capăt toate planurile pe care ți le-ai făcut. Aici vă văd pe voi singuri, cu gândurile voastre, dar mai degrabă cu emoțiile voastre. Se reia o temă a independenței. Cumva simțiți că trebuie să faceți ceva pentru casa voastră, pentru relația voastră, sau primiți niște vești prin care renaște speranța în sufletul vostru și din tristețea pe care o aveați, intrați într-o frecvență a fericirii și a împlinirii sufletului. Aici poate fi vorba despre un leu, poate fi vorba despre un scorpion și poate fi vorba despre voi. Asul de monede, un nou început. Unii dintre voi să știți că primiți niște vești, apar niște schimbări, vă treziți într-o zi pur și simplu cu mintea lucidă, acesta este Mercur în Taur și spuneți gata, stop și de la capăt, este momentul să fac ceva pentru mine, viața mea, relația mea și casa mea. Aici, asul de monede cu 9 de cupe transmit un început stabil. Un început stabil pentru că voi deveniți o autoritate în familia voastră sau cineva este atras de voi, vă vede puterea interioară și își dorește să facă parte din viața voastră. Un nou început, v-am spus, nebunul. Poate reveni cineva din trecut pentru că acest personaj se uită în stânga, poate reveni cineva din trecut către voi, cineva care poate a fost la depărtare, la distanță sau cineva alături de care până acum ați avut o casă, dar nu un cămin. Să se producă schimbări din acestea foarte bune la nivel de rutină, dacă sunteți căsătoriți și nu știu, soțul sau soția era mai mult plecată sau plecat de acasă. Intervine aici elementul stabilitate în viața voastră, înalta preoteasă și înțelepciunea. Voi deveniți înțelepți aici, prin luna plină din balanță din casa 8-a. La nivel de intimitate știți ce vă doriți, vă recăpătați siguranța că acum veștile pe care le primiți sunt corecte, sunt reale, Mercur în Taur în casa a 4-a, știți, simțiți că sunteți în fața unui nou început și puznicul care spune clar că trebuie sub o formă sau alta să învățați să fiți mai rezervați sau să vă iubiți mai mult pe voi înșivă sau să aveți grijă mai mult la claritate mentală. Deci pentru voi luna aprilie va aduce în relații claritate mentală. În casă, în comunicare, veți ști cum stă treaba cu neamul, cine vă este alături, vă veți înțelege mai bine cu ei, puteți aduce în lumină niște lucruri care până acum erau ascunse sau nu vorbeați cu cineva, în sfârșit puteți să vă împăcați. O persoană poate reveni de la depărtare, poate aveți pe cineva cu care nu v-ați văzut de foarte mult timp care s-a retras, a fost puznic sau, nu știu, s-a călugărit, pentru că văd ceva cleric aici. Pentru alții dintre voi vreți independență financiară și vă găsiți un partener, o parteneră de afaceri foarte bună, un instructor, pe cineva alături de care să vă educați financiar. Cineva poate reveni din trecut cu lecția învățată. Această persoană poate reveni către voi acum dacă sunteți separați, dar complet schimbată. La nivel de plan financiar, avem eremitul din nou, 7 de bâte, nebunul și aici, 5 de monede și 6 de cupe. La nivel financiar trebuie să evaluați și să reevaluați foarte bine tiparul vostru comportamental care are legătură cu casa și cu
cu finanțele voastre. S-ar putea ca unii dintre voi să cheltuiți foarte mulți bani pe cumpărături care ulterior să ajungă la gunoi sau să cumpărați lucruri care vă sunt inutile și din momentul în care ajungeți acasă să vă dați seama că nu vă mai plac. Pentru alții dintre voi, la nivel financiar, văd că luptați să închideți o datorie sau că vreți să faceți ceva, iar în această lună reușiți. Ceva ce vă doriți de foarte multă vreme poate ajunge acum la un apogeu, la o finalitate. Dacă are legătură cu serviciul vostru, analizați foarte bine, vreți să faceți o schimbare, dar încă nu aveți curaj să o faceți. Sau vă tot gândiți cum să faceți o schimbare, pentru că în momentul prezent, în mod cert, este nevoie de o schimbare aici. Aveți foarte multă oglindă, vedeți? Element de apă. Este ca și când voi deja v-ați făcut o proiecție, deja aveți niște așteptări, deja aveți un plan în minte, iar Mercur în Taur acum în casa a treia vă va ajuta să materializați, să puneți negru pe alb ceea ce vreți să faceți. Și nebunul, un nou început, dar un nou început în care parcă nu prea aveți foarte multă încredere sau sunteți cumva sfioși, vă temeți ușor de necunoscut. Luna nouă și eclipsa din casa a doua a banilor și din semnul berbecului vă dă brânci, vă împinge efectiv. Nu veți avea timp să cugetați pentru că arhetipul berbecului nu gândește, el face și apoi gândește. Deci mergeți înainte cu tot curajul de care dispuneți voi, nu mai procrastinați. Trebuie să faceți o schimbare care vă aduce stabilitate pe termen lung de acum înainte. Cinci de monede, nu, 3 de monede, parteneriat, bani, îmi schimb rutina, îmi pot găsi un nou serviciu, primesc sprijin financiar, toată lumea vine la aceeași masă și contribuie în mod egal. Împărăteasa, împlinire, Venus, iată, Venus guvernează casa a doua a banilor și se află în casa a patra, în casa voastră, în căminul vostru și spune bani. Poți avea acum bani atât cât îți dorești, poți acum regla niște lucruri financiare, poți achita o casă, poți achita niște datorii foarte vechi, poți primi niște bani înapoi, o datorie pe care cineva o are la tine, poți tu să achiți o datorie veche pe care o ai și poți triumfa. Inclusiv o promovare poate fi aici la serviciu. Promovare în sensul de fie bani mai mulți, fie responsabilități mai clare, fie clar o funcție nouă. Oglindă. Ne reflectăm, imaginea mea, relațiile îmi reflectă rănile și introspecție. Vedeți cum se aliniază toate aceste lucruri? Este o lună foarte bună pentru voi să vă uitați la mediul vostru înconjurător sau la voi înși vă în oglindă și să vedeți unde v-ați sabotat până acum. Voi l-ați avut pe Neptun aici o perioadă foarte lungă de timp și acum Saturn a intrat în semnul vostru. Trebuie tăiate corzile energetice care vă leagă de lucrurile care nu vă mai servesc, de persoanele care nu vă mai servesc și trebuie conștientizare. Vouă înșivă să vă spuneți în oglindă adevărul și să fiți sinceri cu voi înșivă. Puteți să vă schimbați tiparul financiar, puteți să puneți bani deoparte și așa mai departe. La nivel emoțional, 4 de bâte, 2 de cupe, 10 de bâte și spânzuratul. La nivel emoțional, toată trauma voastră de până acum poate lua sfârșit și puteți să vă recăpătați armonia în cuplu. Toată așteptarea voastră de până acum, care v-a îngreunat viața, poate lua sfârșit și vă puteți recăpăta armonia în cuplu. Există iubire și stabilitate în cuplul vostru, dar trebuie să puneți voi stop gândurilor, proiecțiilor, așteptărilor pe care le aveți de la ceilalți.
Ieșiți din această așteptare, din această stagnare care v-a epuizat atât fizic cât și emoțional și ajungeți la 2 de cupe, la iubire și la 4 de bâte. Stabilitate în relație și iubire în relație. Pentru alții dintre voi s-ar putea să existe aici scenariul și ideea că relația în care sunteți nu mai funcționează pentru că vă lipsește siguranța, pentru că vă lipsesc banii, pentru că a ajuns la un final. Unele relații ajung la final și prin luna plină din balanță, acum să conștientizați aceste lucruri. Din nou 10 de bâte. 10 de bâte. Vreți o schimbare și o puteți avea. Aveți claritate mentală, da? Să o vedeți. Ieșiți din îngheț. Ieșiți din această perioadă de stagnare în care nimic nu v-a fost clar. Este ca și când mergeați teleghidați pe drum. 8 de spade. Vă eliberați mental. Foarte mulți dintre voi ați fugit de adevăr sau ați fost cumva deconectați așa de lumea exterioară. Nu știu, ați avut apăsări, judecata, renaștere. Dacă aveți provocări medicale, în această lună puteți găsi calea prin care să vă vindecați sau puteți face niște tratamente, atât pe medicina clasică cât și pe medicina holistică, să vă armonizați corpul. Pentru alții dintre voi ajungeți la o concluzie în relația voastră, fie o luați de la început și toate lucrurile se unesc și intră în armonie, fie este un moment bun pentru voi să vă folosiți liberul arbitru și să înlăturați această energie joasă din viața voastră, pentru că nu vă simțiți în siguranță, pentru că există constrângere aici, pentru că există mister și lipsă de adevăr și implicit epuizare. La nivel medical, somatizați foarte mult tristețe din plămâni, șoldurile, incapacitatea de a mă mișca liber în viață sau mă mișc așa mecanic, dar nu știu exact, nu am încredere în drumul meu. Seducție, atracție, flirt, întâlniri, tentație. S-ar putea ca la nivel emoțional, v-am spus, cu Marte în rac în casa a 5-a, să ieșiți, să fi cunoscut pe cineva de puțin timp și să nu știți exact ce hram poartă această persoană. Va fi o lună prin care trebuie să vă asumați puterea, să întrebați, să comunicați simplu, clar, concret și să vă trasați niște granițe sănătoase, să știți exact ce sunteți dispuși să compromiteți și ce nu. Talismanele. Trebuie să eliminați energie toxică. Uitați aici, trebuie făcută o schimbare. O cheie nouă, deci casa va fi foarte importantă pentru voi. Unde apare împărăteasa, iată, unde puteți să aveți reușită, poate vă luați proiecte să lucrați de acasă, voi, peștele, noroc, o iubire care se poate întregi, dar poate nu este pe deplin așa cum vă doriți voi, judecata, pasărea Phoenix, o reluare, o regenerare, vă regenerați, vă vindecați, 6 îndrăgostiți, o alegere, dar și armonie, vă regenerați, se schimbă pentru voi lucrurile. Iată că voi așteptați pe cineva, vii și aici am soarele, roata norocului, da, cineva poate veni, da, cineva poate veni către voi, viu, poate vă rugați pentru cineva sau pentru sănătatea sa. Aici spun talismanele acestea să nu vă dați bătuți. Dacă aveți pe cineva în preajma voastră care are provocări de sănătate, să încercați să faceți tot posibilul pentru că aveți șanse de reușită. Sau, nu știu, poate ați avut o pierdere recentă aici și acest impact asupra vieții voastre a fost foarte spiritual.
și vă încerca să vă reconectați sau poate sunteți în doliu, pentru că am și 5 de cupe aici, care poate însemna efectiv doliu și traversați o perioadă mai tulbure emoțional, așa, dar aveți de ales dacă rămâneți în echilibru, adică agonie sau armonie, pentru că iese soarele, pentru că trebuie să înțelegem ciclicitatea vieții. Știu că e mai ușor de spus decât de făcut. Iată, cineva vă reflectă clar. Aici am o casă a 5-a, Marte în Rac, nu prea vă arde, e ceva acolo, dacă abia ați cunoscut pe cineva, nu vă stă neapărat gândul la asta. Aici am Gemeni, Venus în casa a 4-a, care spune că este bine, vă veți simți în siguranță, confortabil în casa voastră sau că poate este momentul să o puneți la punct, să o ordonați. Poate lucrurile pe care le-ați auzit de-a lungul timpului v-au bruiat, într-una ați fost implicați mereu în problemele altora și este momentul să vă eliberați. Este o eliberare de karmă de neam aici. Voi nu sunteți neamul. Am inițiala K, I-I-U-V-X, steaua, steaua, steaua. Și avem așa, kiwi. Aveți nevoie să vă hrăniți, să aveți grijă la regimul alimentar, să știți. Aveți leul acolo, în casa a 6-a. S-ar putea să vă credeți foarte puternici și să nu luați neapărat în seamă sănătatea sau să vă neglijați. Atenție să nu o faceți. Aici 2 steluțe. Vă uitați către cer și vă rugați. Ori v-ați îndepărtat de cineva recent, ori vă rugați să vă apropiați, vă gândiți foarte mult la cineva. Sănătatea și pomul cunoașterii. Dacă ați avut o pierdere, atunci această pierdere cumva v-a ajutat în evoluția spirituală. Știu că sună ciudat, dar este real. Primiți un cadou, veți avea parte de prieteni buni, oameni buni, alături de care să traversați provocări dacă aveți acest lucru, pentru că aici am o bombonică. Aveți o energie masculină în jur care vă protejează. Aici am UX. Vreți să faceți ceva într-o aplicație, vreți să faceți niște achiziții sau vreți să schimbați o interfață, vă ocupați de ceva. Poate fi artistic, poate sunteți artiști, poate avea legătură cu UK-ul aici, dar nu numai, cu marea sau cu un regat, poate o moștenire. Aici mai poate fi vis, să aveți vise lucide sau să aveți stări meditative prin care încercați să vă conectați cu cineva. Și cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună aprilie minunată și să fiți bine sănătoși, să treceți cu bine peste toate provocările. Eu vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!